Vă salut, oameni harnici. Revin cu încă un clip. Un fel de versus ciudat cum am început să fac în ultimul timp. Avem aici o drujbă, un mătefărăstrău electric de 2000 de W de la Skil. Modelul este acesta. Așa. Cam multe n-am ce să vă zic. 2000 de W în teorie sună mult. Dar să vedem. Lama este Oregon. Lanțul este Oregon. Nu s-a tăiat decât de test un lemnuț, ceva, o crenguță. Cam așa arată. Este modelul vechi. Nu este cu motorul acela orizontal sau cum îi spune. Cum au ăștia de la Makita. Și china, care o știți, Straussul, numai că are ceva nou acum. O lamă, se știe, cea mai bună calitate, de la Poland. O să spuneți că merită o lamă mai bună, dar nu merită. La ce o folosesc eu, e de ajuns o lamă de asta. În schimb, lanțul este un lanț bun. Este un lanț cu dinții mari. Vedem dacă focalizează. Ia uitați. Și este de la Oregon. Un lanț fain. Uitați ce Râmegu scoate Skil-ul. Culmea că e mai mare ca la lanțul. Ca la celălalt.